fost construită în 1953. Și, nu, acum are 60 de ani. No, păi eu am venit aici în 1972, februarie. Și casa era așa cum e acum, făcut. Și am mai întreținut așa, cât un pic, cât am putut. Ați găsit o familie numeroasă când ați venit? Da, nu, așa numeroasă dintre persoane. Atât, nu mai numeroasă. Socri, soțul și atât. Numai noi. De unde ați venit? Am venit în Boiul Mare, în comuna Boiul Mare, județul Maramureș. De aici, după Sudeau. Nu departe. M-am mutat în vecinul, cum s-ar zice. Asta când v-ați căsătorit? Da, acum am căsătorit, 70 de februarie. Am venit la oraș, acolo pe țară, de ce orașul. Cum ați găsit Ileana? Cum v-ați obișnuit? Da, m-am obișnuit. Mă obișnuiesc repede, mi-a plăcut aici. Că acolo la noi era foarte greu. În comuna Boiul Mare, satul Boiuț, unde am fost eu, foarte greu. N-aveam cooperativă, n-aveam biserică, să tot acela trebuie să încărcat să vii din altă parte, să-ți cumperi pâine și ulei și petrol, că nu era curent pe atunci, era foarte greu, era viață grea. Exact așa că construită, numai că nu am modificat culorile și atât, dar în rest așa am găsit-o când am venit aici. Și cum o vedeți. Făcut doi copii pe care i-am crescut și i-am dat în lume și pe ei, unul în Canada, unul în Italia. Au și ei copii la rând. Asta e povestea. O să vin acasă vreodată să stea? Nu cred niciodată. Nu cred, că e tot așa că să vând aici și să-și facă în altă parte. Nu, n-au de gând de stat, dar ce cost că nu le place, că e prea strânt aici locul. Spațiul, dar tot aici ne le-am dat. Le place dacă nu mai pe la centru, că mai avem o casă acolo unei Hanu Neamțului, că acolo știți. Mai are fiul meu acolo, de ăsta din Jubo o casă și acolo, ăsta din Canada, vrea să-și facă o viluță acolo, pe casa aia. Și apoi noi suntem bătrâni, de acum înainte, așteptăm moarte, nu așteptăm moarte, așteptăm copii să vie către noi, fără moarte, nu vrem moarte, vrem să trăim. Am trei nepoței, mai vine și al patrulea, mă bucur tare mult și mă bucur extraordinar pentru copii. Trăiesc numai pentru ei, numai pentru ei. Abia aștept să-i, și mă rog la Dumnezeu să-i văd că vină înapoi în țară, să fie acasă cu noi. Să nu le ducem dorul, că tare-s departe, foarte departe, mai ales la cei în Canada. Ați merge, ați părăsi locul ăsta, Ileanda? Să luați drumul străinătății, să nu vă mai întoarceți? A, nu. Pentru un trai mai bun? Nu. Adică, nu. Traiul mi-ar plăcea mai bun, dar mai frumos ca în România nu-i nicăieri. Că așa acasă nu-i nicăieri de frumos. Mie îmi place aici, la noi. Și la ei, la copii le place. Le place țara. Foarte mult. Ce din doamna și îmi place. Ce vă place? În mod deosebit. Îmi place spațiul ăsta, ce locul, aerul curat, tot îmi place. Așa m-am obișnuit de 40 de ani și îmi place. Nu m-aș mai duce de aici, nicăieri. Numai că trebuie să mă duc după copii și acolo mă duc. Dar eu aș dori să vie încoace, nu să mă duc eu. Nu pot să zic că am avut greutăți până în prezent. De acum înainte o să vină greutățile, că suntem bătrâni. Până aici a fost frumos. A fost frumos și bine. N-a fost greu. De aceea vine greu. Eu mai zic minte. Mai zici și tu ceva. Eu zic că mi-a fost la tinereță și frumos. Și-a fost la bun. Și am văzut să ne bun nimic. O, Doamne. Asta e. Cum are lumea asta acum? Cum o vedeți? Politică faceți? Nu. Nu mi-are bine deloc, ce-i greu, că nu mi-are bine lumea. De ce merg copiii în străinătate, că nu mi-are bine? Cu pensiile astea mici, eu pensie de 3 milioane, el de 6. Am fost ocazionară la 13 sate și am făcut câte 5-600 de norme pe an. Și m-am ales cu pensie și am muncit și în comerț. Am muncit 29 de ani și 6 luni de muncă și am ajuns la o pensie de 291 de lei pe
decizie. Suntem bolnavi. Nu, pensia nu prea ajunge. Dacă nu trimit copiii, ne descurcăm. E greu fără copii. Dacă n-am avea copii în străinătate să trimită bani, ar fi bai de noi. Dragii mei copii, cu mult drag aș vrea să vă văd acasă lângă noi, că prea mult dor vă duc. Tare mi-e dor de voi, tare aș vrea să fiți cu noi tot timpul. Vă iubesc mult, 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 din tot sufletul meu.